Astăzi am vrea să te întrebăm pe tine mai multe. Ce spui, ești de acord? Accepti provocarea? Da. Spune mai întâi, cine gătește la voi în familie și cine gătește, o face mai bine? Mama. Uh-huh. Și al doilea răspuns, tot mama. Ești tare șmecheră. Tot mama. Da. Și acum zi-mi două feluri de bucate care ți plac tare, tare mult. Spaghetele. Oh. Și piureaua. Piureaua. Fireul. Dar zi-mi, te rog, cum te dezmiardă mama? Când ești sanducica. Cum? Sanducica. Sanducica, dar tati? Puiuțu. Și ție cum îți place mai mult, sanducica sau puiuțu? Sanducica. Iar mama. Dar zi-mi, te rog, cine stă mai mult pe telefon? Eu. Sau mama. Deci, după cum se vede, tata nu face nimic în familie. Tata doar cântă. Bine, uite, de aici intuiesc un alt răspuns. Cine este mai sever dintre părinții tăi? Le spune sincer. Numai nu zic că tot mami, că... Nu știu ce să mai cred. Pisica. Că mereu parte dreaptă. Nici mama, nici tata a făcut parte dreaptă. Nu vă supere. Pisica te mai zgârie uneori, nu? Când o trage codiță. Mă mai zgârie și pe față. Pe față, vai, ce pisicuță neascultătoare. Da. Vreau să te întreb. Cine e mai generos cu tine atunci când plecați la cumpărături? Cine îți cumpără... Nu știu, mai multe hăinuțe sau mai multe jucării? Tata jucării, mama haine. Ne-am împărțit rolurile. Deci tu iubești foarte mult pe părinții tăi. Asta am sesizat din răspunsurile tale. Nu vrei să-i superi absolut deloc. Și ești foarte, așa, conservatoare, așa. Vrei să fii bună cu toți. Dar cum petreceți voi timpul liber? Hai, spune, gata, nu te mai gândești, nu mă superi. Ce facem noi în timpul liber? Ce facem? Ne jucăm. Da? Jucați mai mult prin parc sau acasă? Acasă. Acasă? De dar cu tati ce faci? Cu tati... Cânt. La pian. Ne ocupăm, da? Cu diferite instrumente. Dintre toate instrumentele muzicale, care ți place cel mai mult? Pianul. Pianul.